Le vostru să explodeze butonul de subscribe în momentul de față, să apindă și clopoțelul pentru că este foarte important, da? Deci toată lumea să dea like în momentul ăsta, subscribe, să apăsați acolo pe clopoțel, să faceți noi 700.000 de abonați, da? Bun. Stați așa un pic, că vă zice fratele vostru cum a fost ieri în Dedeman. Bă, băieți, eu mi-am rezervat weekendul ăsta pentru mine și pentru iubita mea. Am fost, am mâncat și noi, am mâncat niște o salățică frumos, un pește, a fumat, nu știu ce, nu știu cum. Acum am spus, hai mă, Alexandra, să mergem și noi până în Horbach, până în Chica, până în ăștia, cum am venit, în Mob Expert, în Dedeman, în astea, ca să ne mai ne uităm și noi, poate găsim și noi să decorăm și noi, pe terasă, cum am venit afară, știi, să decorăm și noi acolo în curte, să punem și noi niște tuia, știi ce înseamnă tuia? Tuia sunt un fel de brăduleți de aia așa micuți, știi cum am venit, care au un aspect. E, am vrut să cumpărăm și noi mai multe chestii de grădină, am fost și în Ikea, am fost peste tot. Mă, credeți-mă pe cuvânt. Acum eram în Horbach. Nu știu, am căutat niște numere ca să ne lipim cum a venit pe poartă. Mă, și am fost până în Horbach. Bă, băieți, aici era o moșulică care am trecut de două ori pe lângă el. Mă, știți, acele, nu știu cum să vă explic. Sunt stâlpia de lemn cum a venit. Nu știu, era cam așa de gros cum a venit stâlpul ăla de lemn. Și lung cam vreo 3 metri, așa, cred că ca să, nu știu, să-ți pui o bază, să-ți faci o dată, nu știu, nu mă pricep în construcție absolut deloc, știi? Bă, și era un moș acum, știi cum a venit. Bă, și acum nevastă sa, Miorica o chema, sau Miorica, Mirela, nu știu, habar n-am cum o chema. A spus, Marcel? Bă, mânca v-aș pula voastră, când s-a întors moșul ăsta, că nu știu cum să vă arăt. Stați să vă, uite cu asta. Băi, uite, deci asta, gândiți-vă că asta era fața mea, da? Și când s-a întors asta și a spus Marcel și a spus da, băi băiatule. Băi, n-aveți idee, mâncava și pula voastră ce eschiva am făcut, bă Matrix de-alea, mâncava și pula voastră să mă dau așa cum a venit pe jos. Băi, să-mi dea ala cu aia în gură, mă, mâncava și. Băi, să-mi rupă gura cu lemnul ăla, bă zici că avea dușmanie pe mine, bă, a făcut din adins, bă, moșul dracului, mă. Bă, nu știu ce s-a întâmplat, bă, cum pula mea să ai o daia de 3 metri, mă, 3 metri lungă, ești nebun la cap, bă, 3 metri, ești nebun, bă, să-mi dea cu aia în gură, mă. Marcel? Marcel? Ce pula mea cu aia, ce și imagina, că nu e nimeni lângă el cu aia, că el e singurul în Horba, băi, și am zis, domnule, cu tot respectul, era să mă loviți. Păi dacă nu ești atent, băi, cu aia. Când mi-a spus că dacă nu ești atent, bă, coaia, am luat o raznă coaia, așa-mi făcea capul. Așa-mi făcea capul. Păi eu nu sunt atent, mâncați-a și pula ta, tu erai cu spatele și te-ai întors spre mine. Și eu mergeam în față. Eu nu sunt atent sau cine nu e atent? Bă, mâncava și pula asta. Marcel? Marcel? Ce-a făcut Marcel? Marcel nu este Marcel. Și uitați-vă ce mi-a luat din Dedeman, din Horbach de acolo. Stați așa un pic, vă arăt ca să nu credeți că mi-i. Credeți că mint? Stați-mă că vă arată fratele vostru. Uite, mi-am luat-o de asta cum a venit. Băi, mi-am luat un patent. N-aveam un patent în casă cu aia. N-aveam un patent în casă. Stai, uite, bă, morți. Și mi-am luat-o niște... Era un set ăsta de cum a venit. Stai așa un pic. E un set cu șurubelințe. M-am gândit, bă, de ce să... Fiți atent aici, IQ 2 milioane. M-am gândit, bă, fat, de ce să mă duc eu să-mi iau 1000 de șurubelnițe când pot să-mi iau o trusă cu mai multe șurubelnițe? Adică... Vă dați seama, mâncava și pula voastră? Adică vă dați seama, IQ 220 de milioane? Nu ocupă loc! Uite câte șurubelnițe de astea mâncava și pula voastră, uite! Ia uite câte șurubelnițe de astea mâncava și pula voastră! În toate felurile, în toate ochiurile, în toate astea, X-uri, cu dalea, cu dalea! Băi, ești de mult, am dat 15 lei pe asta, mă, mâncava și pula voastră! De ce să-ți... Păi, da, știi care e faza? Că eu acum am dat... Păi șurubelința care e? Șurubelința e asta cu aia? Păi și eu dacă vreau să strâng... Cred că mai era ceva. Ce trebuia să cumpăr. Da. Nu cred că e... Mamă, cum e să stă de aici? Mă, și... E pentru bor mașina asta? Am înțeles, dar cum iese asta de aici, am mâncat așa? Gata, așa. Da. Ideea este că... Mamă, cum bag înapoi mâncat așa? Hai că...
Ne auzim. Da, cred că trebuia să mai iau încă o șurubelniță. E pentru bormașină? Păi și eu n-am bormașină. E și eu n-am bormașină. E imbus, nu? Am înțeles. Da, da, mi-am luat-o ca să strâng niște șuruburi, niște chestii, dar nu m-am gândit la restul, da? Da, da, n-am vrut să iau, îți dai seama că am o bormașină. N-avem bormașină, nu? Mersi frumos. Da, mi-am luat un patent, ca idee, adică, dacă, na, pentru patent, și mi-am luat și eu niște catere, mâncava și plouă asta. Niște catere. Nu mă întrebați de ce mi-am luat, ia uite catere, mâncați și plouă. Cutter cu lamă mică, cutter cu lamă medie, cutter cu lamă mare, cutter cu lamă mijlocie, cutter pentru colț, cutter care te face pe picioare cu el, cutter pentru găoază cu aia că ții pe fine de... Cutter racretă cu aia, cutter, băi, cu aia sunt 40 de cutter aici, bă, bă, ce cutter-e sunt astea, bă, băiatule, bă, cutter mic, cutter mare, mama cutter, copii, tatăl cutter, băieți. Și aici este unchiul cutter, aici mătușa cutter și aici cutterul se numește ăsta. Cum a venit? Și ăsta este bunicul cutter. Băi, coaie, toată lumea sunt zice cutter, coaie, 20 de cutter aici, băi, coaie. Coaie, mă gândeam că este doar un singur cutter, mă, în capa și pula voastră. Adică, de ce te dau pe acesta 20 de cutter, mă, cutter? Da. Nu știu ce să spun, dar cam asta este treaba cu cutterele astea, da. Nu m-am gândit că dacă... Nu m-am gândit când m-a izbăvit Marcel cu lemnul la muie, că o să mă gândesc că o să îmi trebuiască și o șurubelniță. Eu am crezut că... Marcel, așa am spus, Marcel. Da... Eu am crezut că dacă iau capetele alea, o să-mi dea o șurubelniță care bag capătul în șurubelniță și pot să... Nu, sunt cam prost, cred că da. Da, eu n-am nicio treabă, mâncava și pula voastră cu asta. Marcel? Unde ești Marcel? Și Marcel s-a întors, mâncați și pula, și mi-a dat tot aia în cap. Bă, Marcel, mă, toată copilăria lui, eu mă gândesc, cum pula mea l-a strigat lumea Marcel cu aia? Marcel? Treci la tablă, Marcel. Bă, mâncava și plăva asta. Tu îți dai seama Marcel cu aia? Pe cine pula mea îl cheamă Marcel cu aia? Să moară băieții Marcel cu aia? Bă, e numele la când vrei să-ți bagi joc de copilul tău, mă, frate. Bă, tu îți dai seama copilul ăla când o să aibă 12 ani, 11 ani, cum o să fie, bă, la școală, mă? Mircică? Marcelică? Marcel? Coaie, sună foarte ciudat. Pe tata îl cheamă Marcel. Nu știu, mie mi se pare că sună ciudat numele Marcel. Acum, hai să fim serioși. Vorbim despre nume? Alexandru, coaie. Mă cheamă Alexandru. Adică despre ce vorbim? Să moară 50% din orașul ăsta, din ce oraș, mă? Din România, îl cheamă Alexandru sau Andrei? Andreea sau Alexandru? Da, iubire, mai bine o să-ți dau un pupic. Te pup, iubită. Mulțumesc. Mulțumesc pentru pupic. 2-0 că mi-a dat sens să moară familia, dacă nu. M-am pupat singur cu aia. Acum, na. Deci, credeți-mă pe cuvânt, 50% din oamenii cheamă ori Andreea, ori Alexandru, ori Alexandra, ori pula mea. Dar cu aia, Marcel? Adică pe bune? Nu știu, am mai auzit nume de-astea. Acum am văzut că trendul anului 2000... 16, 17, 18, 19 este numele David, coaie. Bă, parcă zici că David este... Băi, coaie, parcă zici că e nume de împărat. Al meu David? Băi, David, nume de împărat, de rege. De nu știu ce, sau nu știu ce, sau Maia. Am văzut la fete Maia, coaie. Maia? Ca și fată Maia, coaie? Adică, ce nume exotice sunt astea, coaie? Pe timpul lui Maia, cum se numeau oamenii, mă? Ionel. Pe mine mă cheamă Ionel, mâncați că nu știați. Pe mine mă cheamă Bălan Alexandru Ionel. Pentru cine nu știa, puteți să vă amuzați. Știți cum e aia? Ionel, Ionelule, nu mai bea băiatule. Credeți-mă că am fost toată copilăria mea cu Ionel, Ionelule. Am fost toată copilăria mea pe asta. Puteți să vă bateți pula de nume, credeți-mă că n-aveți cum mai mult de atât. Adică când am fost asta cu Ionel, m-a chemat după tata, că să Dumnezeu să-l ierte. Deci pe tata îl chema Bălan Ionel și pe mine a zis să mă cheme Bălan Alexandru Ionel, știi, gen, ca după tata și mă rog, în fine. Acum, na, pe vremea lui Mamaia, cum se numeau femeile?
Petra, să moară băieții mei. Cum se numește o femeie? Viorica. Ziceți-mi numele de-astea cum a venit. Ziceți-mi numele de-astea vechi. Știi ce zic? Știi ce zic? Marcela, nu știu, nu Maria. Maria, mă, Vasilica Coaie. Vasilica Coaie, Geta Coaie. Cum pula mea să te cheme Geta? Bă, să mor tu. Florinica, Florica, Leana Coaie. Băi, credeți-mă, bă, cum se strige lumea? Cum vei să numească copilul tău? Leana. Mă, Leana, mă. Bă, din toate numele posibile și imposibile, bă, să... Tu, acum, în secolul 2019, ăștia ce suntem noi, anul 2019, în fine, te duci, ai 25 de ani, te duci să prezinți în grupul tău de oameni retardați, ca mine, de exemplu, știi? Și să te prezinți așa prietena, știi cum a venit? Cum o cheamă pe prietena ta? Andreea, Ioana, nu știu, zi, Marcela, pula mea. Cum o cheamă pe prietena ta? Leana. Adică, vedeți cum sună chestia asta, Coaie? Mie unul mi-ar fi rușine să-mi prezint prietena. Cum e asta? Este prietena mea. Cum o cheamă? Este prietena mea. Am înțeles, dar cum o cheamă? Nu, iubita mea, gen. E, nu are nume. E no name. Poți să-i zici Marcel. Înțelegi? Coaie, Tanța, Viorica. Adică sunt niște nume care pur și simplu... Eu nu mi-aș pune la copilul meu numele ăsta, mâncați-aș plata. Eu știu cum vreau să-l cheme pe copilul meu, frate. Să fie ceva unic, Coaie. Pe copilul meu vreau să-l cheme Milmoi, Coaie. Tot timpul la cine mai are numele ăsta. Și știți la ce vine? De la Milă Moi. Gen, pula mea Moi. Băi, Coaie, nu vreau, băi, Coaie, am glumit, băi, Coaie. Nu vreau să-l cheme Milmoi, Coaie. Băi, am glumit, Coaie. Băi, glumeam, frate. Cum pula mea să-i pun numele la copil Milmoi, Coaie? Hai să știm donațiile, frate, că mi-au donat aici, uite, băieții. Yeah.